Hello guys, bine v-am găsit la al 9-lea episod de Player Carrier. Acest episod o să fie mai scurt. Știu că în episoadele anterioare 78 am dat 3 meciuri. Îmi pare rău, dar în acesta o să dau 2 pentru că... Sau ba nu dăm 2, dăm 3 pentru că avem al 3-lea meci cu Bayern München. Dăm 3 meciuri. Și... o să joc cât de bine pot, evident. Dacă facem din nou 3 din 3, ca în episoadele anterioare, mă jur pe ce vreți voi că sunt regele, vere. Deci sunt regele. Numai în deplasare am jucat. Bă, urât. Chiar urât. By the way, scrieți, v-am mai zis și în episodul al 7-lea, dar scrieți în comentarii pe cine susțineți. Cine ați fi vrut de la început să câștige mondialul și cine a câștigat în final. Eu sincer am susținut-o pe Spania de când a început mondialul și chiar dacă ar câștiga ori Spania, ori Argentina, bă, pe mine nu mă deranjează niciunul. Eu sunt fericit dacă câștigă oricare. Chiar nu am treabă, sincer. Oricum, după nebunia de azi cu Bellingham, cu Franța și cu Anglia, aia trebuia să fie finalul. Mă rog, eu când filmez acum e 19. Se poate vedea jos. Am luat gol. Mă luai să vorbesc despre World Cup și am luat gol. Ok, guys, nu mai vorbim despre World Cup, ne focusăm pe meci că nu vreau să pierd. Bă, da, ăștia sunt în stare și să-mi dea și mie o pasă bună. Că eu mă chinui, degeaba mă chinui. Te pupi. Am unde să pasez. Aparent a vrut să ies. History beacons. Ce e mă asta? Vedem noi. Edward Place, da, așa mă cheamă. Mă rog, nu mă cheamă Place în viața reală, da. De dragul canalului, așa am pus numele. Edward, așa mă cheamă. Na, în fine. Mamă, eu încercai pasă, da. Prostă pasă. După meciurile din episoadele anterioare. Da. Mamă, ce pasă i-am dat lui ăsta dacă nu dă gol. Bă, vere, cât de proști pot să fie unii oameni? Bă, întreb așa din curiozitate, nu că aș avea ceva cu cineva. Bă, game. Mingea e tot la mine. Însă e degeaba dacă mă bagă ăștia la colț. Sunt obligat doar să pasez. A scos un corner. E un început. A, da, e degeaba. Bă, nu. De ce mi-o tot de mie înapoi? Că n-am ce să fac. N-am ce să fac cu ea sânge, că nu sunt Messi. Mă, ce degaja. Să-mi explice cineva unde a dat negroteiul ăla al meu cu capul? Vă rog, please. Liber, bravo. 1-0 la pauză pentru Frankfurt, incredibil. Refuz să pierd acest meci, dar probabil asta se va întâmpla. Vedem imediat. Vorba aia, mai avem o întreagă repriză de jucat. Adică 45 de minute se pot întâmpla multe. Vorba aia, am avut 30 cu cine am avut atunci când am intrat de pe bancă. În fine, nici nu mai știu cu cine. Și de la 1-0 s-a terminat 4-1. Pentru noi, evident. Așa că orice este posibil. Da, cred că un meci foarte prost făcut de mine, sincer.
Ah! Nu vrei, ce e meciul ăsta atât de slab făcut din partea mea. Bine că ajung să bet. De ce mi-o dă pe sus? Nici nu-i cerui mingea. Acum când nu trebuie să mi-o dea, mi-o dă. Când trebuie să mi-o dea că sunt liber, nu mi-o dă. Na. Asta e un meci mai prost. Frankfurt oricum este o echipă mai tare, mai de-astea. Jucăm la ei acasă. Golul meu. Da, mă, da. Vine golul meu, minutul 65. Din șutul parat al colegului meu, ce-i drept. Dar nici nu contează. Uite-te și tu ce șut slab de omul. Da, bine că fusei eu acolo și bang mingea aia în poartă. Minutul 65. Deci nu pierdem momentan meciul cu Frankfurt, nu-l pierdem. Ah, nu mi-ar fi dat cu mingea aia în cafra. Mamă, Vere. Vere, chiar nu vrusei să iau un halul ăsta pe sus. Te rog, eu zic că n-au luat roșu. Bă, mă jur pe ce, chiar nu vrusei să le iau. Vrusei să le iau pe sus, bă, dar nici halul ăsta, ești nebun la cap. Se cerai de la jumate. Și acum, evident că mi-e frică să mai dau alunecări ca în galben. Ok, l-am driblat pe ăla și mă duc să dau și golul 2. Sau nu? Nici nu mai contează, bă, mie îmi pare rău de tot că îl secerai pe ăla, că chiar nu vrusei. Vrusei să-l iau pe sus. Nu vreau să mint. Vrusei să-l iau pe sus, dar nu vrusei să-l iau așa. Urât din partea mea. Să-mi fie rușine. Ce centrare prostă. Și a centrare nu dau nici ăia de la Metaloglob. Bă, rog, ăia dau centrări și mai proaste de atât. În fine. Se poate și mai rău. Dă-i, te rog eu. Mamă. Nici nu realizai că e mingea la mine. Mamă, e gata. De aia te dă mingea. Tot Vere un mic, gata, fluieră. Nu cred că nu fluieră. Da, degajat. Gata. Meci mai prost, însă nu pierdem. Facem primul meci egal. Asta este, nu se poate menține acest hot streak. Uite, și Barfa cu egal, numai Dortmund bate tot. Tot ce prinde. Bravo, portar, nu știu cum te cheamă, pletosule, ești bun rău de tot. Ok, DFB Pokal versus Saint Pauli. Pe ăștia îi întorseră în parcă de la 1-0, nu? Da, pe ăștia. De la 1-0 la 4. Și următorul meci este contra Bayern după ăsta. Bun, avem 76 overall, momentan. Meci de 1 în DFB Pokal. Se mai întâmplă. Hai să vedem. Miledrenetor Stadium ăsta. Am început prost. Am început cu stângul. Ok, l-am întors pe ăsta de n-am mai știut de el și cu stângul acum, mamă ce bine mi-a blocat șutul. Nu mă așteptam să-mi blocheze atât de bine șutul, vrei să vomit? Dă duș, șutul meu se dusă în ceruri. Eu pusei în fața porții.
Cel mai urât tapping din istoria fotbalului, dar nu contează, vere, golul e gol. Nu contează că e banger, nu contează că e tapping. Golul e gol. Ce zicea? Golul e gol. În 13 minute am dat 2 goluri cu St. Pauli. Și când intrai în 30 de minute dădui, cred că hat-trick, nu? Parcă să zic. În fine, nici nu contează, sunt prea bun oricum. Pentru St. Pauli ăștia o să rămân un coșmar. Cred că ăștia când o să mai joace cu Köln și eu nu o să mai fiu la echipă, o să se bucure, ești nebun? Bravo, mă, încă un asist. Deci meciul ăsta au să 3 contribuții la toate 3 golurile, un gol și 2 asisturi. Maina. Vede ce frumos îi vine pasa de la mine și ăsta cu dreptul din prima golațu. Cred că am făcut deja toate task-urile. Da, le-am făcut pe toate. Cred că și dacă dau sim la restul meciului, câștigăm, n-are cum. Dar de dragul episodului o să joc meciul. Și după aia joc și cu Bar. Așa că sunteți dragi, chiar dacă o să pierd un pic din meci. Din meciul cu Argentina-Spania se mai întâmplă. Fac sacrificii pentru voi, guys. Da, vere, așa, bate-te cu mine. Dă-i, mă! Dă-duși! Nu, guys, îmi pare rău. Chiar îmi pare rău, însă o să dăm sim la acest meci. Sper că nu pierdem. Bun, îmi pare rău. Dar nu vreau să pierd finala. Zisei că o joc de dragul episodului, meciul cu St. Pauli, însă vreau să apucăm să jucăm și meciul cu Bayern, care e foarte important. Și după aia, gata. Și episodul 9. Ok, hai să vedem. Match Day 9. Play us plays. Taradadam. Titular, evident, indiscutabil, cel mai bun jucător de la în echipă. Start. Deci, Rangerist Stadium. Uite, mă, că jucăm și noi meci acasă. Și contra cea mai bună echipă din Bundesliga, by the way. Mulțumesc, Luis Diaz. O vreau să fac o performanță atât de mare meciul ăsta, încât la vară sau la iarnă sau la sfârșitul sezonului să mă semneze, ești nebun. Chiar aș vrea să mă semneze ăștia. Bayern, Barcelona, Chelsea, ar fi un vis să mă semneze. Deci dacă fac o performanță contra ei, poate. Da, nu cred că o să-mi iasă. Uitați-vă și voi ce joacă ei și ce joc eu cu Köln. Totuși e alt nivel ce joacă ei. Cea mai bună echipă din Bundesliga, by far, sincer. Ok, Luis Diaz. Sau cine? Nate Brown ăsta. Mă cam omorâși, honestly. Nu da chip, de ce dă chip, omul? M-a văzut așa înalt. Chiar oare dacă m-aș fi făcut mai înalt aș fi dat la fel de multe goluri? Probabil că da. Și aș fi dat și cu capul. Am zruit în poartă, mă, ce s-a retras Neuer. Bă, unde Stai că ajunsesem la ea, da. Veni ăla. Bă, vere, vă realizați că ne bat ăștia de ne strică, gen. Dar momentan nu se apropiară de poartă, dar și când ajunge mingea la Kane, la unul de ăsta, ne omoară. Ce ziceam? Și acum eu ce trebuie să fac? Să dau pasă, că mă omoară, tah. Deci nu, mă chinui să încerc să trec de el. Ioi, era să dăm gol contra Bayern. Mă rog, să dea ăla. Ok, out. E un început bun. Încă un out, dar e pentru ei.
Meci foarte, foarte greu. Însă, așa, sincer, meciul ăsta e irelevant pentru mine, că știu că pierd. Sau facem egal. Vedem. I need that ball, bro. Give me the ball. Good boy. Ce sunt de avere printre doi? Dodul ăla e perfect. Ioi. Dacă îi rupeam picioarele, bună alunecarea mea, sincer. Dă-i! Fuck! Ce apără portarul ăsta? 0-0 versus Bayern. Ceva wow pentru mine, că nu se apropiare de poartă. Mă rog, nici noi, nici ei. Fu un meci echilibrat în prima repriză. De ce să mănânc căcat? Hai să vedem a doua repriză cum va fi, pentru că nu cred că va fi la fel de ușor, sincer. Hai, Ico. Hai, mă! De ce am black screen atât de mult? Mai îmi revine și mie jocul? Gen, termin meciul cu Bayern? Hello! Bă! Ne cam rupseră ăștia, fra. Hai, mă, ce faci? Stați așa, vezi un pic. Scuzați OBS-ul. Să intru înapoi, poate. Nu? Ce are, mă? Mă. E ok? Așa. Cam mult black screen. Nu știu de ce. Intrai în OBS, intrai din nou. Nici probleme tehnice pe aici, pe acolo. Dar n-are nimica. Mamă, ce bine mă mănâncă tah. Dar până să mă mănânce, eu apuc să dau gol. Dau gol și deschid scorul minutul 50. Bă, crazy. Dau gol contra Bayern, fac o performanță în fața lor. Poate mă semnează. Hai, ce să mă semneze, că sunt prea slab. Sau nu? Opa, unde te-ai dus, băiatul? Dublă la Bayern. Dublă contra Bayern. Incredibil. Bă, după pauză, parcă sunt alți jucători. Mă, ești nebun la cap. Prea bun. Stați așa să se activeze și ei odată pe noi și e gata. Sau poate că nu. Vorba aia, aveam un avantaj de 2 goluri. Se poate orice. O, vere ce i-am driblat pe ăștia pe amândoi. Aproape de hat-trick contra Bayern era ce... Dacă a centrat aici și încerc o foarfecă. Foarfeca! Ok. N-a fost exact cum am vrut eu. Da, aia. Bă, măcar am dat foarfecă. Că am dat și am căzut în curs pe noada fundului, partea a doua. Hai, măcar m-am încercat. 5-0 la shoot-uri on target. Crazy, bro. Ce face Bayern? Bravo mie, ce alunecare bună băgai. Mamă, ce bleg e ăla. Mi-a dat mingea direct mie. Pleacă. Mamă, ce trubol. Ajunge Kimmich. Fuck you, bă, Kimmich. Haide, bă, nu se poate, bă, nu se poate, bă. Da. 2-0, cred că se termină.
Hai de Beto. Mamă, ce bine a dat. Am văzut bine, dar e și ăla până să... Bă, vere, dar îmi dură ăștia la pase meciul ăsta. Ce să întorc vere pe Guardiola ăsta? N-am ce să-i fac. 2-0, bă, n-a jucat Bayern nimica meciul ăsta, vrei să vă mint? Deci chiar mă miră că lumea în care am bătaie rău de tot. Cam acesta a fost și al 9-lea episod de Player Career. Vă pup și vă iubesc și vă mulțumesc pentru vizionare.